Bună ziua, bine v-am regăsit la o nouă ediție a live-urilor Primii Pași de Părinte. Live-uri în care încercăm să oferim informații direct de la specialiști pentru familiile care au nou-născuți la termen sau înainte de termen, fie că se află încă în maternitate sau sunt în prag de externare sau sunt deja recent acasă. După cum bine știți, acest proiect este sprijinit de partenerul nostru Philips Avent, care ne ajută la fiecare ediție și oferă celor prezenți și care adresează întrebări premii. Astăzi Philips ne oferă niște protecții pentru sân, da, și niște biberoane care ne vor fi foarte utile probabil de îndată ce ajungem acasă, pentru că așa cum bine știm cu toții, prematurii ajung să fie puși la sân un pic mai târziu și între timp sunt hrăniți cu lapte matern prin mulți și prin practic hrănirea se întâmplă cu ajutorul biberonului. Mulțumim foarte mult pentru sprijin. Așteptăm să ne adunăm un pic, să vedem de unde ne urmăriți și o să vă rog ca de fiecare dată să ne spuneți dacă ne vedeți și ne auziți bine, mai ales cum este vremea la voi acasă acum. Așteptăm un pic să vedem. Sinceră să fiu, sunt foarte emoționată pentru că astăzi o avem invitată pe doamna doctor Mihaela Demetrian, medic specialist neonatolog, o doamnă și un medic pe care eu îl stimez extraordinar de mult și pe care o cunosc de 9 ani. Sunt foarte fericită că suntem astăzi împreună. Păi, văd că suntem pregătiți, așa că vom începe. Bun venit, doamna doctor! Vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat invitația noastră. Mulțumesc mult! Eu vă salut aici din acest spațiu și hai să zicem, dintr-o întâlnire care este ușor atipică în niște vremuri pe care încercăm, ele sunt tulburi, dar încercăm, să le străbatem împreună și să le străbatem cu bine. Da. Mulțumesc pentru invitație. Și noi vă mulțumim că, deși este un lucru în plus pe care îl faceți într-o perioadă extrem de încărcată și de tulbure și pentru dumneavoastră și pentru întreg sistemul medical, dar mă bucur că sunteți alături de noi și mă bucur foarte tare că, iată, suntem împreună în luna noiembrie, luna dedicată prematurității. Da. Și atunci este o bucurie și mai mare că împreună putem să ajutăm părinții să depășească și nou-născuții să depășească cu bine această perioadă. Noi am mai discutat la prima ediție despre spitalizarea nou-născutului, tema noastră de astăzi. Pentru cei care nu cunosc încă lumea asta a prematurității și a terapiei intensive neonatale, puteți să ne faceți o introducere și să ne spuneți ce se întâmplă în terapie intensivă neonatală? Da, este o lume în care, de obicei sunt internați nou-născuții care vin pe lume cu mult înainte de termen. Și, mai sunt și nou-născuții la termen, dar care au patologii diverse. E o lume în care mamele se regăsesc, unele dintre ele, într-o stare, prima dată de revoltă și de negare. Multe dintre ele neașteptând ca această sarcină, care părea că până la un moment dat merge foarte bine, să se petreacă atât de devreme și atât de brutal. Mai sunt și cealaltă, foarte puține dintre ele, care se așteptau ca aceste sarcini să se termine înainte de vreme și erau ușor pregătite, dar sunt foarte puține dintre ele. Și, în general, chiar dacă sunt foarte pregătite, nu sunt pregătite pentru ce va urma, pentru lumea terapiei intensive.
Ce va urma, doamna doctor? Ce urmează? Urmează, practic, o lume în care noi încercăm, prin mijloace care țin foarte mult de tehnologie și foarte mult, de hai să zicem, ultimele tehnologii pe care le învățăm și ultimele proceduri pe care le învățăm și, în acord cu cele mai noi descoperiri, să creăm o lume care să imite ușor uterul matern, să imite ușor creșterea din viața intrauterină, dar în niște condiții care până la urmă se dovedesc destul de ostile, adică încercăm să diminuăm această ostilitate a lumii în care acest prematur nu este pregătit să se adapteze, începând de la temperatură, începând de la imposibilitatea de a respira de unul singur, imposibilitatea de a se alimenta într-un mod obișnuit pe care îl fac ceilalți nou-născuți. Și atunci, făcând asta de ani de zile, încercăm să facem pentru fiecare în parte, să zicem, un program de terapie, care întotdeauna diferă de la prematur la prematur, pentru că asta depinde foarte mult de fiecare, de vârsta la care s-a născut, de motivul pentru care a venit mai devreme, pentru că foarte, foarte mulți asociază și o patologie maternă și o patologie care este asociată sarcinilor și atunci, evoluția lor este un pic mai complicată. Încercăm, practic, să călătorim împreună cu mama într-un soi de labirint. Îi spunem de fiecare dată că, e o cale foarte lungă. Unor pe parcursul care durează chiar câteva luni, 2-3 luni, în care drumul nu este întotdeauna drept, adică, sunt zile mai bune, zile în care, evoluția este mai complicată. Și e până la urmă o lume în care, mamele inițial sunt foarte speriate și foarte neîncrezătoare. Încep să citească foarte mult, să se informeze foarte mult. Bineînțeles că sursele lor sunt altele decât cele corecte, nu întotdeauna sunt foarte corecte. Găsesc și foarte puține materiale, eu știu, pe motoarele pe care le accesează de căutare pe internet. Și la un moment dat se și obișnuiesc cu explicațiile pe care le dăm. Dar asta vine undeva după o săptămână, 2-3, se obișnuiesc să nu mai caute și să înțeleagă că, explicațiile pe care le dăm sunt cele corecte, adică practic se produce o obișnuință, adică intră în realitatea cuvenită, da? Și practic capătă și încredere și față de noi, și față de personal și e o lume diferită practic și de terapia intensivă a adulților și chiar și de terapia intensivă a pediatrilor sau, da, pentru că e o lume în care, lucrurile se întâmplă foarte repede și transformările sunt foarte rapide, adică în fiecare zi, practic, mai adaugă o zi de maturare, adică o zi de maturare și o zi, practic, de evoluție spre, spre altă vârstă în care, unele din problemele lor sunt rezolvate, adică nu e neapărat de terapiile pe care le aducem noi, ci de, practic, de împingerea lor într-o altă vârstă, da? În care ei pot să facă față situațiilor de zi cu zi. Da, da. Și de asta seamănă foarte, adică nu se aseamănă cu nimic din cealaltă terapii de la alte vârste. Mi-a plăcut foarte mult metafora pe care ați folosit-o cu labirintul, pentru că exact așa este. Da. Suntem pe un teren necunoscut, da. Din care încercăm să supraviețuim și să ne ghidăm și evident că dacă informațiile vin direct de la medicii care îngrijesc copiii,
pentru un părinte este un reper extrem de important și de valoros și informațiile sunt mult mai, cum să spun eu, și filtrate și corecte vis-a-vis de... Nu, discutând foarte mult, adică întâlninte cu mame pe care le vezi uneori la 5 ani, la 6 ani, la 7 ani, mă rog, ele, practic, ați văzut că toate mamele astea sunt diverse grupuri, de grupuri de suport pe care și le fac ele singure. Adică sunt, practic, generații de mame care sunt, eu știu, au trăit aceeași experiență în același timp, chiar dacă vin din medii diferite, au pregătiri diferite, ele rămân foarte grupate și ce văd eu la ele, că, mă rog, ce au trăit ele, deși, mă rog, la momentul respectiv a fost o mare traumă. Nu știu, după câțiva ani e ca o mare victorie până la urmă și adică nu mai privesc, eu știu, cred că, mă rog, și pentru tine și pentru cealaltă mame, adică dacă privești înspre ce ți s-a întâmplat atunci, e o experiență, mă rog, foarte luminoasă până la urmă, adică un timp luminos, habar n-am, nu știu, dar foarte multe percep așa, știi, că altfel nu s-ar întâlni între ele, știi, și n-ar retrăi de fiecare dată experiența de acolo. Ar trebui, eu știu, dacă experiența ta n-a fost una foarte luminoasă, mă rog, n-ai mai vrea să mai vezi locul respectiv, oamenii care ți-au fost alături atunci. E adevărat că se creează o comunitate pe perioada spitalizării și motivul pentru care eu m-am implicat și mă implic de 7 ani în proiecte sociale dedicate prematurității este pentru că am simțit nevoia să fiu implicată și și ca un gest de recunoștință pentru cadrele medicale care mi-au salvat copiii, dar și ca o formă de suport pentru părinții care traversează acum această perioadă. E nevoie. Și nu numai. Apropo de naștere, ce s-a schimbat în pandemie? Absolut tot. Care sunt condițiile bănuiesc speciale? Mă rog, în primul rând s-au schimbat, mă rog, până și modul de urmărire a unei sarcini, adică au fost perioade când au fost restricționat, mai ales în perioadele de stare de urgență, au fost restricționate până și vizitele pe care ele le făceau foarte multe, eu știu, cred că nici n-au mai apucat să-și facă toate controalele de rutină. De rutină, da. Pentru că și atunci chiar era un timp în care nu se aseamănă deloc cu ce e acum, și acum suntem, mă rog, cred că mult mai curajoși decât atunci. Ele trebuie să treacă, în primul rând, când intră în spital, printr-un triaj. Uneori le vezi dimineața, sunt în șir indian, stau la coadă. Asta e una. Doi, ajung în spital singure, adică de la poartă, soțul rămâne la poartă și ele merg către camera de gardă unde se internează. În spitalele de stat, nu știu spital care să fi permis accesul soților sau taților în maternitate, ar fi fost și imposibil. Pentru că într-o maternitate în care ai uneori 20 ceva de nașteri pe zi, ar fi fost un haos și n-ar mai fi fost niciun fel de siguranță. Da. Nici pentru cadrele medicale, nici și chiar pentru ei n-ar mai fi. Și pentru secțiile de neonatologie ce s-a schimbat? S-a schimbat foarte mult că au dispărut, mă rog, la ora 3 începeau vizitatorii, adică au dispărut vizitatorii, nu mai sunt mame, bunici, nu mai sunt tătici care să vină. Ei au înțeles foarte bine, adică chiar nu știu să fi reclamat cineva că n-a avut dreptul să intre în spital sau că n-a putut să-și viziteze copilul în timpul spitalizării. S-a schimbat foarte mult, mă rog, modul de comunicare, adică stăm zilnic la telefon să comunicăm cu bunici, cu tătici, cu tot soiul de rude care vor să afle informații despre copii.
facem filmulețe, trimitem pe WhatsApp la familii. Deci am trecut la comunicarea digitală comunicarea și telefonică. digitală, telefonică. Mamele rămân. Cât timp rămân? Mamele rămân pe tot parcursul spitalizării. S-a încercat o formulă la un moment dat pentru că la un moment dat a fost și temerea noastră că, stând foarte mult internate, există riscul să se contamineze și atunci să creăm niște focare de-astea de infectare. Dar, ne-am fost foarte fermi respectând niște circuite și ele la fel respectând toate circuitele, pentru că încă n-am rezolvat problema cu colectarea laptelui. Era imposibil, adică atâta timp cât ești într-o maternitate în care n-ai o bancă de lapte, nu, exclus. Și nu cred că poate să-și permită vreo maternitate din România care nu are o bancă de lapte sau măcar un aparat de pasteurizare în care să poți colecta și apoi îl țin în condiții de siguranță laptele, nu ai cum să-l folosești. Așa încât s-au schimbat foarte mult. Vă dați seama că aceste mame care stau 2 luni, 3 luni, mă întreb și eu cum rezistă fără suportul familiei. Adică e foarte, foarte greu, că înainte mai veneau tații, mai se vedeau în fiecare zi, mai puteai să-i dai drumul acasă, măcar să mai meargă până acasă, să mai doarmă câteva nopți, să mai meargă să mănânce acasă, măcar duminica în familie și se întoarcă. Foarte greu să faci lucrul ăsta pentru că și ele se tem. Mergi, omul te întorci, de unde siguranța că, în acest răstim nu te-ai contaminat și nu-ți contaminezi, copilul sau personalul sau... Și programul de vizitare a copiilor pentru mamele care au nou-născuții prematuri în terapie intensivă a rămas același? În terapie sau intensivă... au intervenit restricții și aici? Nu. A rămas același. Nu. Da. Ele pot să-și viziteze la copii, au două intervale în timpul zilei când pot veni să-și viziteze copiii. Nu s-a schimbat absolut nimic. Și la prematuri e aproape un sistem deschis. Avem și câteva saloane de rooming-in la prematuri, care sunt destinate, pentru mamă copil în ultima săptămână de spitalizare, să se familiarizeze cu el. O idee minunată de apropiere între nou-născut și mamă, lucru pe care eu nu l-am trăit și pe care îl regret foarte mult și care m-ar fi ajutat foarte mult pentru momentul în care ajungeam cu ei acasă. Apropo de restricții și de igienă și de, protecția asta de a nu ne contamina, vreau să vă adresez o întrebare cât de simplă, pe atât de importantă. Eu mărturisesc că am învățat să mă spăl corect pe mâini în maternitate când am născut, pentru că dacă nu respectam un anumit protocol de igienă a mâinilor, nu aveam acces în terapie intensivă la copiii noștri, noi părinții sau mamele, și atunci evident că ne doream să-i protejăm și respectam cu strictețe. Puteți să ne arătați și să ne exemplificați cum se spală corect pe mâini? Pentru că sunt convinsă că această informație este de mare ajutor tuturor în această perioadă. Nu doar părinților din maternitate, ci nouă tuturor. În primul rând, o spălare corectă, mai ales în maternitate sau, în niște spații care presupun o igienă foarte, foarte riguroasă, adică, când te întâlnești cu persoane vulnerabile. Presupune că atunci când te speli, trebuie mai ales când te întâlnești cu persoane vulnerabile, unghiile trebuie să fie foarte bine tăiate și mai ales pentru femei îmi pare foarte rău, dar când ai un copil mic acasă sau un bătrân de îngrijit, lacul de unghii sau unghiile care sunt, puse sau nu trebuie să existe, sau purtarea unor bijuterii masive care, pot fi foarte greu curățate. Deci, în primul rând, spălatul durează mai mult de alea 20 de secunde care sunt, dar măcar de a fi și alea care sunt vehiculate pe toate televiziunile,
presupune mai întâi umezirea mâinilor. Puteți să ne exemplificați? Da, Deci ne umezim mâinile. Deci ne umezim mâinile, Da. mă rog, noi ne spălăm până la cot, mai ales când intrăm dimineața la servici, se umezesc mâinile, adică totul, mă rog, robinetul se deschide cu cotul de obicei, pentru că sunt de-astea cu celula fotoelectrică și doar prin apropierea mâinilor se umezesc, după care, mă rog, se accesează săpunul, care este săpun lichid, se pun, mă rog, cam 2-3 ml de săpun și se începe săpunirea mâinilor, mă rog, și apoi se merge până la cot, pe toate laturile brațelor, antebrațelor, da? Până la cot, da? Și după care se freacă foarte bine și avem grijă întotdeauna, mă rog, să se spele și fața dorsală a mâinii, să avem foarte mare grijă ca spălatul să meargă și interdigital, după care se spală degetul mare prin rotire, da, la ambele mâini. Ca să spălăm practic și patul unghial, va trebui întotdeauna să punem, să rotim în dosul palmei degetele, ambele degete, după care se continuă la fel, da, mă rog, spălarea foarte, da, se face întotdeauna, se face de câteva ore, adică lucrul ăsta, după care, după ce te-ai spălat foarte bine și ai acoperit practic toate zonele, adică interdigital, unghii, absolut față anterioară, față dorsală, da, se clătește până la cot, da, se șterge, apoi se șterg mâinile, se șterg cu 2 sau 3 prosoape de hârtie. Foarte bine, lași un pic să se zvânte apa care a mai rămas, care e restantă, după care se dă cu soluție hidroalcoolică și la fel, se continuă, de fapt, aceleași mișcări pe care le-ai făcut cu săpunul, da? Da? Degetul mare, spațiile interdigitale, unghiile în podul palmei, da? Și iar dai până la cot, da? Și faci asta până când soluția hidroalcoolică pătrunde foarte bine în piele. Dacă, mă rog, în ciuda tuturor mișcărilor așa nu s-a zvântat, îmi lași un pic să se zvânte și apoi ești liber, mă rog, pentru noi, de exemplu, să intri în incubator, să vezi copilul sau să pui mâna pe copil, da? Da. Și asta o facem, mă rog, la intrarea, de obicei, de câte ori avem de-a face cu persoane vulnerabile, ca prematurii, eu știu, niște copii în terapie intensivă, bătrânii de acasă, da, dacă vrem, da, să le schimbăm, eu știu, scutecele sau dacă au niște leziuni. Și chiar și în rutina noastră de zi cu zi este important să învățăm să ne spălăm corect. Bine, nu până la cot, dar măcar mâinile să le spălăm foarte corect. Eu știu că lucrurile astea se învață la grădiniță. Nepoței mei învață la grădiniță. Am un nepoțel care are 2 ani și el știe să se spele foarte corect. Adică asta face, că asta învață la grădiniță. Învățați încă de la grădiniță să facă. Uneori sub presiunea timpului ne mai grăbim și omitem să parcurgem toți acești pași, dar e bine că ne-ați reamintit. Măcar spune și alea 20 de secunde. Apa și săpunul pentru mâini sunt esențiale. Da, adică să știi, mă rog, la un moment dat să-ți intri într-o asemenea rutină că, eu știu, și noaptea, dacă mergi te trezești, da, și mergi la toaletă, să speli mâinile cu apă și săpun, de fiecare dată. Da. O să vă întreb ceva care iarăși pentru dumneavoastră este familiar, dar pentru cei care nu au mai auzit de un nou născut prematur, o să vă adresez următoarea întrebare. Ce nevoie are un nou născut prematur? În primul rând, da, trebuie să fie ajutat, adică trebuie să fie ajutat din toate punctele de vedere, adică are nevoia creierii unui mediu care să imite uterul și asta este incubatorul. Da? Are nevoie de un incubator care îi aduce, pe de-o parte, îl izolează, da? de cei în jur, aducându-i căldura. O căldură, mă rog, sunt atât de performante încât le poți programa încât să seteze o temperatură
care să fie lui convenabilă în funcție de vârsta lui de gestație, în funcție de vârsta postnatală, în funcție de greutate, da? Aduc o anumită umiditate, care uneori poate să meargă până la 80-85%, adică asta înseamnă că e, ca o climă tropicală, adică uneori l-ați văzut că în maternități sunt unele incubatoare care sunt aburite sau în care, sunt picături de apă pe pereți. Pentru că au nevoie de această umiditate, pentru că pielea lor pierde foarte multă apă. E o piele imatură și atunci trebuie să ne închipuim că el trăiește într-un mediu acvatic și atunci are nevoie de foarte multă umiditate. Are nevoie de un ajutor al respirațiilor. Da, sunt foarte mulți dintre ei, depinde de vârsta de gestație, care chiar dacă respiră spontan, trebuie să fie ajutați să respire mai bine, adică să le reducem efortul respirator, să le ducem, să le ajutăm să respire în așa fel încât să-și consume cât mai puțină energie în efortul respirator. În ultimul timp încercăm să fim cât mai puțin invazivi cu ei, adică să încercăm să nu intubăm, să îi punem în niște sisteme non-invazive care doar le însoțește fiecare respirație cu o anumită presiune, cu o anumită concentrație de oxigen. Suntem din ce în ce mai căutăm de fiecare dată să alegem acest mod și suntem întotdeauna în căutarea unor sisteme de ventilație cât mai performante și care, să aibă niște softuri care să perceapă cele mai fine respirații ale prematurilor, ceea ce este foarte complicat. Are nevoie să-i asigurăm o anumită cantitate de lichide, da? În funcție, la fel, de nevoile lui legate de vârstă, legate de patologie, legate de toate terapiile pe care le facem, lichide care, de fapt, constituie alimentația lor parenterală, în care se pun toți nutrienții, adică proteinele, glucidele, lipidele, toate oligoelementele, vitaminele, absolut toate sunt în niște licori miraculoase care le merg 24 de ore din 24. Asta, bineînțeles, alături de alimentația enterală cu lapte de mamă. Ne străduim să ținem mamele tocmai pentru asta. Ne străduim de câțiva ani să ne alcătuim o biberonerie cât mai performantă care să conțină un aparat de pasteurizare, o bancă de lapte, într-o maternitate care nu este centru regional, e destul de greu de făcut și atunci măcar un aparat de pasteurizare care să permită, colectarea laptelui de la mai multe mame și stocarea lui, mai ales pentru primele zile, când mamele de prematur încă n-au lapte și ar trebui în mod normal să-i hrănim cu formulă. Și este practic au nevoie să fie atent monitorizați pentru a evidenția la timp sechelele neurologice. Asta, monitorizare prin ecografie transfontanelară, monitorizare electroencefalografică în cazul convulsiilor. Este un întreg program de follow-up care începe din maternitate și se continuă pe parcursul primilor 5 ani de viață. Nevoile lor sunt practic de susținere, pe toate palierele. Da. Ați făcut cumva vreodată vreo evaluare ce presupune din punct de vedere al costurilor o zi de tratament pentru un prematur
No, depinde, da, depinde. Adică sunt prematuri, da, sunt prematuri care, indiferent, da, Asta ca de să, evoluția lor. asta ca să Da. știm cam, cum să spun, și din punct de vedere financiar, ce resurse sunt necesare din toate punctele, de la tratament până la echipamente. Da, sunt prematuri, de exemplu, da, care la sfârșitul spitalizării, chiar astăzi am avut unul, cred că costurile erau la 1.200.000, ceea ce e foarte mult. Pe o Da, e foarte perioadă, mult. Pe perioadă de, eu știu, 50 ceva de zile, cam așa, sau 60 de zile, da, cam așa. Cam așa sunt sumele. În România, mă rog, costurile sunt mai mici decât în afară. Asta probabil, da. Vă dați seama că astea sunt costurile în care nu iau în calcul și, eu știu, personalul și cheltuielile, da, cheltuielile cu, eu știu, cu spitalii, adică cu spitale administrative, practic. da, Da, practic, da. da, da. Adică sunt doar costurile care pentru medicamente și cam atâta și pentru proceduri. Păi Da, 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 e care, mă Dar rog, asta da, până la pentru... urmă, da, sunt 1.200.000, sunt, cred că sunt vreo 40.000, cred că ajungem până la acolo. Da. Da, dacă luăm și salariile medicilor, asistentelor, da, și toate costurile, clar, mult, e foarte mult, dar, da, până la urmă, în economia unui spital, chiar săptămâna trecută au venit o firmă de consultanță și ne-au arătat care au fost banii care i-am primit de la casă, de exemplu. Până la urmă, pentru o maternitate, de exemplu, mai mult de 30 ceva la sută din banii care vin de la casă vin pentru prematuri. Ceea ce e foarte mult, adică într-un spital în care sunt și obstetricieni, sunt și proceduri de ginecologie, sunt și proceduri de oncologie, da, care sunt și alea foarte costisitoare, da. Vă dați seama că, până la urmă, 30 ceva din banii cu care se asigură funcționarea unui spital de genul ăsta sunt dați de acești prematuri. Da, pentru că acești eroi în scutece, cum îi numim noi, au niște nevoi extraordinare și de tratament, și de echipamente, și de personal calificat, pe o perioadă îndelungată de spitalizare, că de aceea spunem că nașterea prematură lasă traume și asupra prematurului, atunci, imediat, dar și asupra părintelui și evident că și cadrele medicale sunt cum să spune, implicate emoțional, nu doar profesional, în fiecare caz în parte. Și asta o spun din experiență pentru că vă am în față și știu cât sunteți de implicată. Am vorbit despre nevoile copiilor născuți înainte de termen. Părinții de prematuri ce nevoie au, doamna doctor? Deci, suntem nu știu, cred că așa suntem, nu că suntem construiți, dar probabil că s-au făcut foarte multe. E drept că s-au făcut foarte multe într-un interval foarte scurt de timp, adică și indicatorii de mortalitate au scăzut enorm în ultimii 15-20 de ani. Cred că s-a făcut foarte puțin aici, pentru că s-a încercat practic o medicină de asta nu de dezastre, dar mă rog, cam asta era acum, eu știu, 15-20 de ani, cam asta era un campion la mortalitatea infantilă și o mare parte cea mai mare parte, cred că în proporție peste 80% era dată de acești copii născuți prematuri. Și de asta a fost o medicină, mă rog, pe care noi am făcut-o încercând să salvăm acești copii cu mai puțină, hai să zicem, preocupare pentru asta. Acum ne trezim un pic. Mă rog, sunt și programe care vin mai ales de la ONG-uri, mai puțin cele care sunt date de minister sau, mă rog, pentru că nu sunt bani pentru asta. Acum, mă rog, mai ales cei de generația mea, sigur că noi care am mai plecat la început, cam știm despre ce este vorba. Sigur că ne-am fi dorit să le facem pe astea împreună, odată cu toate modificările care s-au făcut și toate progresele care s-au făcut. Da, știți, când încerci să salvezi casa, până la urmă, și să salvezi ce ai mai prețios, știi? Și cred că acum ar trebui să ne preocupăm că nu sunt chiar lucruri superflue, sunt foarte importante.
Da, cred că nu țin neapărat de noi, ci, mă rog, de cei din jur care nu sunt preocupați în actul medical să ajute aici. Adică de voi, de ONG-uri, da, mă rog, serios, că aici chiar e, să zicem, hai că acum ne-am strâns un pic mai mulți, că parcă și personalul există un deficit, dar nu ca cel care exista acum 3-4 ani de personal. Adică toată lumea în ultimul timp s-au mai putut face angajări, da, s-au mai putut face angajări și cred că și oamenii au venit sau, mă rog, s-au orientat către profesii care în sănătate, pentru că au crescut salariile și și-au dat seama că e totuși un loc de muncă foarte sigur, nu e volatil, da, și e destul de bine plătit și atunci și au fost sigur mai mulți care au făcut școlile sanitare. Deci revenind la întrebarea mea legată de nevoile părinților, au existat niște progrese, cel puțin în ultimii 10 ani? Sigur că da, sigur că sunt progrese, sigur. Da, progresele, hai să vă spun așa, sunt la nivel de comunicare. La nivel de comunicare cred că am făcut progrese, pentru că pe măsură ce experiența noastră a fost mai mare, mă rog, am comunicat mult mai bine, pentru că n-am mai comunicat așa, eu știu, de pe poziții defensive, adică deja, mă rog, după o anumită experiență care este pozitivă și după lucruri repetabile și îmbunătățirea indicatorilor, poți să vorbești altfel decât defensiv, adică, da, în care să strecori o speranță de la bun început, o continuare a drumului, da? Sigur că comunicăm cu toți și cu totul altfel. Eu, personal, comunic cu totul și cu totul altfel. Asta a fost, eu știu, îmbunătățirea pe care am obținut-o, hai să zicem, pentru ei. Dar, din punct de vedere, hai să zicem, al spațiilor pe care ar trebui să le creăm, nu suntem undeva foarte bine. Din punct de vedere, eu știu, poate al integrării părinților în îngrijirea nou-născutului nici asta, pentru că nu avem poate spațiu. al terapiilor, kangaroo care. Nu le-am putut face. Eu personal aici, mă rog, și nu cred că cineva, mă rog, hai că le facem și noi și eu aș putea să mă duc să le fac și să le pun pe Facebook și să spun, uite ce minunat e la mine. Nu o fac în mod consecvent, da. Nu o fac în mod consecvent, da. Pentru că la fel. Deci aici mai avem de îmbunătățit. Sigur că da. Astfel încât și părinții să fie integrați în procesul de îngrijire al nou-născutului lor și până la urmă să degreveze într-un fel sau, în primul rând, emoțional au nevoie și doi, să degreveze sistemul și aparatul Noi să zicem că o facem, că poate nu o facem în terapie sau în terapie, da, dar mai avem alt lucru care funcționează, adică îi trimitem destul de repede în compartimentul de prematuri, unde acolo accesul este aproape un sistem deschis. Adică mamele vin de 8 ori acolo și stau cel puțin o oră la masă, adică stau cel puțin 8 ore, adică, da. E un sistem deschis în care mamele își iau copiii în brațe, mă rog, le schimbă Pampers și e un sistem deschis, adică, extraordinar. Da. Adică, este un progres fantastic față de acum 10 ani. Deci asta pentru că îi trimitem foarte repede. Ne forțează și faptul că avem foarte puține locuri în terapie și atunci îi trimitem foarte, foarte repede, adică sus și și în momentul în care ele le permite starea de sănătate. Sigur că da. În momentul în care, mă rog, sunt alimentați exclusiv enteral, nu mai au catetere, da, și chiar dacă sunt monitorizați sau chiar dacă mai fac criză de apnee, pot merge și în secția de prematur cu monitorizați și da. Ce pot face tații pe perioada spitalizării prematurilor și a soțiilor lor sau a partenerilor? Cu ce pot ajuta ei? Acum e foarte complicat. Eu stau să mă întreb, pentru că acum chiar ei nu pot pătrunde în maternitate. Se aud în fiecare zi sirenele de salvare. Da, chiar nu pot pătrunde în maternitate. Eu sunt convinsă că ei sunt în legătură tot timpul, apar prin aceste mijloace digitale.
La sfârșitul vizitei în terapie, toate mamele, își iau aparatele de fotografia sau telefoanele sau pentru a face mici filmulețe pe care le lăsăm chiar cu aparatele le spunem la final, aveți voie, dar după ce le-ați pus mâna pe ele, asta e la final, nu mai atingeți nimic, Da, și o fac la final. Cred că așa e singurul mod de a comunica cu ele. La început, mai sunt alții care sună, mai ales în primele zile, dacă sunt niște mame care, au fost internate în terapie după sau, vorbim cu ei, după care dispar de la telefon, pentru că informațiile, informațiile le dau mamele. Deci tații pot ajuta prin implicare, prin suport emoțional? Doar așa. Eu sunt convinsă că sunt în legătură prin aceste mijloace. Și printr-o informare permanentă legată de evoluția copilului? De evoluția copilului, de evoluția stării partenerei a mamei, dar și a resurselor pe care, uite, noi le punem la dispoziție. Ele e un sistem de ăsta este un curier la poartă care permanent asta face, adică merge, aduce pachete, adică primesc flori, primesc pachete, adică asta au voie, Ce le recomandați părinților când vine ziua externării în privința monitorizării și a evaluării copiilor? Știu că la externare se primește o fișă, cu multe recomandări. Sunt foarte, foarte multe recomandări. Foarte multe recomandări. Noi începem, de fapt, să-i pregătim cu câteva zile înainte. Să le spunem de tot programul de follow-up pe care l-au de făcut. Care este acesta pentru cei care nu cunosc? Este un follow-up, în primul rând, care e legat de înscrierea la medicul de familie, care este obligatorie ca să urmeze orarul și schema de vaccinări națională, care trebuie să fie, comună pentru toți copiii de vârsta lor. Și asta este obligatorie, înscrierea la medicul de familie. Apoi este înscrierea la un pediatru care să-i urmărească din punct de vedere nutrițional, din punct de vedere al indicatorilor antropometrici. Este urmărirea neurologică, care se face prima dată imediat ce au împlinit 40 de săptămâni de vârstă postconceptuală. Și atunci, în funcție de acea evaluare neurologică, le spune, care va fi programul. Unii au vizite mai frecvente, depinde de ce descoperă neurologul la prima vizită. El recomandă, un program de recuperare motorie cu un kinetoterapeut, dacă este nevoie, care începe în funcție de ce recomandă el, mai precoce sau mai poate aștepta. Este urmărirea oftalmologică, care începe încă din maternitate. Prima vizită este la 28-30 de zile de la naștere și continuă în funcție de ce recomandă oftalmologul, în funcție de modificările sau retinei sau de orarul pe care îl stabilește oftalmologul. Și, pe urmă, depinde de fiecare în parte. Unii trebuie să facă o urmărire la cardiolog, dacă au un canal arterial sau, niște modificări cardiace structurale sau anumite, modificări care sunt date de prematuritate sau de boala cronică pulmonară. Cei mai mulți pleacă, adică aproape 90 ceva la sută, fără să fie nevoie de o monitorizare tip pulsoximetrie sau
cei mai mulți nu mai sunt oxigenodependenți, dar există o mică categorie care pleacă chiar în ultimul timp, ajungând la vârste de gestație foarte mici, pleacă cu o boală cronică pulmonară care este încă activă, oxigenodependenți, cu concentratoare de oxigen, cu monitorizarea pulsoximetriei și ăștia merg de obicei într-un spital care are, eu știu, posibilitatea de a urmări funcția pulmonară și de a urmări, în ce măsură se poate înțărca acest copil, pentru că ei nu se mai pot întoarce în maternitate. Da? Și atunci acești copii care pleacă cu concentrator trebuie neapărat să-i dirigezi către un spital de pediatrie care poate la un moment dat, când, eu știu, se acutizează sau, efortul respirator este foarte mare sau este intens oxigenodependent sau apar semne de complicații cardiace, să-l interneze, da, și să-l monitorizeze. Așadar, este extrem de important să urmăm aceste recomandări. Absolut. Sunt, care sunt, de la cele de puericultură legate de temperatura camerei, de baie, de prima baie, de când îl scoți afară, de când te întorci pentru vaccinarea BCG, de alimentație, da? Până când la recomandările de follow-up, care alea sunt boldate, cu dată, cu număr de telefon, cu număr de medic, cu data la care trebuie să o facă. Dar iată că nașterea prematură lasă și sechele. Se întâmplă. Da, se întâmplă și asta. Din păcate, da. Se întâmplă. Aveți o carieră impresionantă din punctul meu de vedere. Impresionantă, e și doar plină de foarte lungă, da. Da, și plină de bucurii și de provocări. Da, este într-adevăr. Cum ați rezistat? Mai ales în sistemul nostru de sănătate, într-adevăr au existat progrese, așa cum spuneați, dar totuși. Cum am rezistat? Pentru că este o specialitate foarte care s-a dezvoltat tot timpul, adică asta e una. A fost o provocare, că practic e o carieră atât de lungă încât, eu în România am pornit cu un stetoscop și cam atâta, da. Când am pătruns într-o secție de neonatologie, fără monitoare, fără nimic, un stetoscop, un incubator foarte, foarte vechi și cu un ceas foarte vechi care era foarte mare și cu care puteam să măsor, eu știu, frecvența cardiacă, frecvența respiratorie. Și am ajuns aici, adică e ceva, adică chiar au fost multe lucruri pe care a trebuit să le învăț, la care am participat, adică fac parte din istorie până la urmă. Asta e una. Și noi rezistăm, și cei de generația mea, pentru că mie îmi place foarte tare, adică în afară de dimineața când mă trezesc de cafeaua, de mirosul cafelei, este gândul la copiii pe care i-am în terapie și la cei care vin, care sunt o provocare. Încă îmi place foarte mult ce fac, foarte mult. Se vede și din modul în care îi îngrijiți, pentru că înainte de pandemie noi am mai derulat niște proiecte și am avut posibilitatea să vizitez secția în care lucrați și de care v-ați ocupat o vreme foarte lungă și v-am văzut, fără să mă observați, grija și dragul cu care îi manevrați, cu care vorbiți cu acești copii și cu părinților și așa mai departe. Se vede multă pasiune acolo și multă iubire. Mai am o întrebare. Dacă tot suntem în luna prematurității și vorbim atât de deschis, astăzi nu am luat întrebări, dar promitem să răspundem la ele la finalul acestui live, astăzi sau în perioada următoare.
Dacă ați putea să schimbați ceva în sistemul neonatal, ați avea așa o baghetă magică sau ar sta în puterea dumneavoastră, ce ați schimba, doamna doctor? Aș schimba, în primul rând, modul în care, mă rog, sau ce ați îmbunătăți, nu ce neapărat aș îmbunătăți? Nu aș schimba nimic, pentru că chiar este o specialitate în care în România chiar am mers. Am spus, am început cu nu știu, cred cât era, 25%, 25% mortalitatea infantilă și am ajuns undeva pe la, am ajuns undeva la 7-8, adică sunt niște progrese. Sigur că sunt foarte multe de schimbat. În primul rând, sunt spitale foarte vechi, da? Și oricât am încercat noi să facem niște spații care sunt adecvate, nu ai cum, decât trebuie practic să lăsăm aceste clădiri vechi, să intre în patrimoniu, monumentelor istorice, sincer, și să construim unele noi. Nu multe, adică în București nu avem nevoie de 7 maternități de gradul 3, avem nevoie de cel puțin două mari, da? Dintre care amândouă să fie centre regionale, da? În care să concentrezi practic tot ce înseamnă, aparatură, personal, da, pe care să-l instruiești foarte, foarte bine. Mă rog, și câteva maternități satelite, dar care să facă altceva, pentru că nu neapărat toate să facă, să încerce să facă performanță, ați înțeles? Da? Deci asta e. Sigur că în aceste de exemplu, două centre, practic să aibă suficiente locuri încât să cuprindă tot bazinul ăsta de sud, Muntenia, adică până la Ploiești să adune practic tot, adică tot din zona asta de deci sud. Clădiri noi cu spații generoase, adică făcute după după toate rigorile, după toate standardele de îngrijire care sunt de îngrijire pentru terapiile intensive de gradul 3, da. Adică așa trebuie să fie. V-ați dori să mai... Ce mi-aș mai dori? Mi-aș dori ca, până la urmă, chiar în mediul academic, să existe chiar un mediu academic, asta însemnând cei care promovează în funcții didactice, promovările, să fie, făcute pe alte criterii. Adică mi-e foarte greu să cred că în următorii ani neonatologia va evolua în direcția pe care noi am dorit-o. Hai să zicem că noi ne-am sulecat mâinecile și n-am avut vreme sau n-am avut, nici nu ne-am gândit la niște funcții didactice. Ne-am gândit că, dacă muncești, sigur că, și dacă îți place foarte mult ce faci, da? Funcțiile astea didactice vin, nu contează foarte mult, dar în momentul în care te trezești un pic după ce ai muncit atâta și vezi, Dumnezeule, ce direcție ia această specialitate, te îngrozești pur și simplu. Adică, deci formarea academică continuă. Deci formarea academică nu. Adică trebuie să se facă după alte criterii. Când, catedra de neonatologie ajunge până la urmă să fie condusă, scuzați-mă, dar, de niște oameni care nu au făcut, terapie intensivă neonatală cu asemenea copii niciodată. Nu te întrebi când tu, făceai, sau sunt foarte mulți ca mine, da, care s-au trezit la un moment dat că lucrurile s-au schimbat când tu erai în tranșee, da, și încercai, să faci ceva, să reduci mortalitatea infantilă. Alții au profitat de lucrurile astea și, nu știu, adică nu e valabil pentru mine, că eu mai am și chiar sunt liberă să spun toate lucrurile astea fără să-mi fie teamă, da, că, peste vreo 2-3 ani
sau poate chiar mai devreme, sau dacă nu mai îmi permit ei, da, chiar ies la pensie, dar pentru generațiile care vor urma. Adică trebuie totuși să existe un... Vă referiți la asumarea unor responsabilități pe criterii profesionale? Sigur sau la că ce da, anume sigur, că, nu, până la urmă, da, până la urmă, de la Catedra de Neonatologie. La Catedra de Neonatologie, care, mă rog, s-a pornit foarte frumos, da, cu niște oameni care chiar și-au suflecat mânecile și, mă rog, au format o catedră de neonatologie și până la urmă, mă rog, confiscată într-un mod, da, într-un mod foarte ciudat, mă rog, cum s-au întâmplat în foarte multe specialități, dar nu cred că este cazul, mă rog, să se repete și în cazul neonatologiei, pentru că, de fapt, scopul nostru era să reducem, până la urmă, să-i ajutăm pe această categorie de copii și să reducem mortalitatea infantilă. Până la urmă, să sperăm că se vor schimba lucrurile și aici. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de noi, da, cu informații extrem de prețioase. Mulțumesc mult de tot. Mulțumesc mult. Pentru voi, așa cum știți, ne revedem joia următoare. Vom răspunde așadar cum am precizat, pentru că a fost o discuție extrem de plină de informații și plină de emoție. N-am vrut să o întrerup, dar vom prelua toate comentariile și mesajele voastre. Vă mulțumesc că ați fost cu noi. Pe curând, să fiți bine, să aveți grijă de voi.